Astăzi vă prezentăm Adidas și ortopedici Podowel model Vercor. Sunt Ileana, bine v-am regăsit! Fața Adidasilor este confecționată din material textil prevăzut cu perforații, în combinație cu mesh, asigurând astfel un confort excelent. Calapodul este mai lat decât cel standard. Modelul permite o bună intrare a piciorului, iar bareta, prevăzută cu velcro de calitate, asigură reglarea în funcție de conformația picioarelor dumneavoastră. Branțul se poate scoate și se poate înlocui cu unul nou, recomandabil la fiecare 3 luni de purtare, sau cu un alt branț compatibil, sau cu un branț personalizat, plantar. Acesta este fabricat din spumă cu memorie și este prevăzut cu un suport anti-șoc suplimentar în zona călcâiului. Partea din spate a pantofului, în interior, la călcâi, precum și părțile laterale, sunt prevăzute cu spumă cu memorie, protejând glezna și asigurând astfel un confort sporit. Interiorul este tratat antibacterian. Tălpile, ușoare, flexibile și aderente, sunt fabricate din poliuretan. Acești pantofi sport sunt destinați persoanelor care au nevoie de încălțăminte ortopedică, fiind extrem de ușor și confortabil. Sunt recomandați purtării pe stradă, adaptându-se foarte ușor la forma picioarelor. Adidasii sunt extrem de ușori, având o greutate de aproximativ 220 de grame pe picior, la mărimea 42. Gama de mărimi fabricate este 40-46. Adidasii sunt disponibili și în varianta pe negru. Așteptăm cu interes întrebările și comentariile dumneavoastră. Dacă doriți să vizionați și următoarele prezentări, apăsați butonul subscribe și apoi clopoțelul. Vă mulțumim, pe curând!